traseu de creastă la lumina apusului. E incredibil. Ce poți să găsești pe vârful Cârja? O cârjă mare. Sau pe vârful Cârja, altitudinea nu mai știu exact. 2000, aproape 2500. Foarte plăcut surprins. Marcaje foarte bune, nu prea ai cum să te pierzi pe traseu. Traseele sunt bine bătute, relativ curat față de alte locații, față de Bucegi. Nu vorbim, mult mai curat decât în Bucegi. Altceva... Multe locuri de pus cortul. Până acum am trecut pe lângă vreo 3 și merge de 2 ore, ceea ce e foarte des părerea mea. Adică n-ai rondele de piatră să nu te ia vântul. Am trecut și pe lângă un refugiu, cortul. Jos, pe căldarea asta, acolo jos e lacul verde. Și în față se văd munții Șureanu. Și partea asta e Gemănarea cu Parângul Mare. E ora 11 și un sfert dimineața. Sunt pe creastă lângă Parângul Mare. Nu mai am foarte multă apă. Cel mai apropiat izvor este la aproximativ 5 ore de mers, dacă nu mă înșel. Mai am jumătate de litru. Și decât să fac un ocol mai mare, să cobor până la lacul Mândra, am găsit acest letec de zăpadă. Am ibricul cu mine cu spirtiera, toată șmecheria asta, foarte utilă. Aseară am făcut o supă la plic, prinde foarte bine ceva calțera. Și acum voi topi ceva zăpadă. O voi bea cu filtru. Sunt aproape de lacul Gălcescu. E un pic mai departe decât se pare când vii din Piatra Tăiată, șaua Piatra Tăiată, care e sus în spatele meu. Cobor de acolo, părea mai aproape, încă n-am ajuns, trebuie să mai trec de jnepenia aia ca să ajung la lacul Gălcescu. Asta ca să nu fac setea la propriu și la figurat, setea mică și setea mare, două vârfuri în spatele meu. Am ajuns și la lacul Gălcescu. E superb. Am coborât din vârful care se vede acolo departe, Piatra Tăiată. Am coborât pe aici ca să nu fac setea. Nu mai era apă. Și pe valea pe care se află lacul Gălcescu se află și lacul Vida. Dar ca să nu fac setea mică și setea mare, două vârfuri. Foarte amuzant numele. Pe traseu, dacă nu cobor pe aici, chiar fac setea. Am două locuri preferate până acum pe munte. Șaua Ploaiului Mic, înretezat, cum mergi de la Cabana Buta, către Poiana Pelegii și aici, zona lacului Gălcescu. E superbă. Sunt la lacul Vidal, sau Vida, nu știu, probabil că e trecut diferit pe diferite hărți. Este un pic mai sus de lacul Gălcescu. Lacul Vidal se varsă în lacul Gălcescu printr-o serie de cascade micuțe, foarte frumos. Mă așteaptă o urcare strașnică către creastă, înapoi. Este ora 5:30. Cel mai probabil o să prind un apus frumos pe Mohoru. După care am să ajung și către pasul Urdele. Am plecat de la lacul Vidal de aproximativ 10 minute. Pardon, 20 de minute. Plecat la și un sfert, este și 35.
Cred că am descoperit cea mai dificilă parte a traseului. Este această urcare. Până acum am luat 20 de minute. În spatele meu este ultima porțiune a urcării, care cred că, fără îndoială, are o pantă de mai mult de 100%, adică o inclinație de peste 45 de grade. Pentru fiecare metru parcurs în plan orizontal înseamnă mai mult de 1 metru în plan vertical. Nu e chiar ușor cu un ghiozdan în spate, cu un rucsac de aproximativ 20 de kg. Acum este un pic mai greu că am luat și apă. Într-un final am apă în camelbag. Merită, oricum. Jos, în spatele meu, se vede și lacul Gălcescu, toată valea. În continuarea văii se găsește Obârșia Lotrului, însă eu vreau să ajung în pasul Urdele. Mă apropii de pas. Se văd super munții Șureanu și vârful 4. Și de super tot traseul de creastă și apusul deasupra Cârja. Încă mă distrez cu aplicația asta, View Ranger. E foarte interesantă. Și se văd superb Munții Șureanu. Da, de azi încolo și Munții Șureanu vor fi pe listă. Aproape se întunecă. Abia acum realizez care e finalul traseului. Aici undeva, în asfalt. Deci mai am coama asta, care cel mai probabil o voi face folosind o lanternă frontală. Dar dacă scap de coborârea asta, sper că următoarea coborâre să nu fie dificilă și va fi tot în regulă. După care încă 10 km până la pensiune. Da, Victoraș, fii atent aici, slow cooking la el acasă. Cu setul ăla care stătea sub pat. Mi-a dat tata-s meu niște slănină. Am găsit niște bureți pe drum. Am mai avut o ceapă pentru slănină. Cred că o să fie nebunie ce este aici. Deci, suntem pe cheile Jiețului și am dat de 5 năzdrăvani. Cred că au fost abandonați aici. Exact la intrarea pe cheile Jiețului, dinspre Petrila.